Bună seara! Vă mulțumim că ați venit. Suntem foarte bucuroși cu toții că ne-am întâlnit aici la lansarea unei verzi de poezie. În seara aceasta este vorba de volumul Cai verzi pe pereți, traducere în limba română, volumul Cristinei Bejan. Cristina Bejan a făcut foarte multe lucruri, a publicat cărți diferite și Green Horses on the Walls este prima ei carte de poezie. Da. Ok. Mădălina Mangalagiu este cea care a tradus acest volum. A absolvit Facultatea de Limbi și Literaturi Străine din cadrul Universității din București, unde a studiat engleza și germana. Este licențiată în filologie și a absolvit în cadrul aceleași facultăți masterul pentru traducerea textului literar contemporan și unul din profesorii ei din cadrul acestui masterat este James Brown, care este cu noi aici. Și Mădălina a câștigat numeroase concursuri de creație literară și a tradus până acum 5 cărți și a redactat încă 3. El este Mugur Grosu, scriitor, artist și performer, născut în Constanța. În ce mi-a trimis aici, mi-a spus, citez, de profesie marinar, n-a părăsit niciodată uscatul. Lucrează la o revistă de arhitectură, deși a ridicat doar castele de nisip. Obișnuiește să spună că poeții sunt doar mijloace publice de transport ale poeziei, care se stinge dacă e închisă definitiv într-o carte. Dar îi e greu să mai creadă că poezia va salva lumea, îi e greu să mai creadă, dar e convins că poate fi de folos în lupta cu gravitația. Și tot aici este cu noi Zita Moldovan, bună seara, actriță, care va recita o serie de poeme din cartea Cristinei. Eu sunt Cătălin Partenie și Cristina m-a invitat să vorbesc aici la începutul acestei lansări. Mai departe, da, Cristina. Ok. Bună seara. Să spun ceva foarte scurt. Deci este o onoare foarte mare pentru mine să fiu publicată ca poetă aici în România și să fiu invitată la Cărturești Verona cu voi. Nu pot să cred. Deci, mulți aici, majoritatea cred, știe că sunt doar jumătate româncă. Tatăl meu e român și mama mea e americancă. Explic accentul meu și am învățat limba română foarte târziu în viața mea, aici în Bucharest, ca studentă la Universitatea din Bucharest cu bursă de Fulbright. Mulțumesc frumos, Barbara. Și atunci am început să scriu poezie, dar a fost doar un hobby și m-am întors în state și m-am mutat în Washington, D.C., unde există o scenă foarte puternică de spoken word poetry. Asta e poezie pe scenă, dar poezie pentru cauzuri, pentru politici, pentru să luptă pentru oameni și societate. Și am devenit o poetă de spoken word. Numele de scenă mea este Lady Godiva și dacă știți înseamnă că spun adevărul greu. Așa, și acum locuiesc în Colorado cu familia mea
am predea la universitate acolo, istorie și teatru. Vreau să spun că această carte, deci în limba română, am dedicat pentru toate femei, prietene mele, femeia aici în București, fiecare, care a fost cu mine la viața mea aici în România. Deci, mulțumesc frumos toate femeile aici. Și vreau să facem o poză după cu tot. Madalina, te rog, spui despre colaborarea noastră și poezie. Bună seara! Îmi face o deosebită onoare să fiu aici cu dumneavoastră. Cai verzi pe pereți a fost prima carte pe care am tradus-o oficial, fix după ce am terminat masterul. Mi-am dat dizertația și la o săptămână după domnul Brown mi-a dat mail că vrei să traduci. Și am fost un pic sceptică, pentru că e o carte grea, foarte grea. Și e diferit de ce citeam eu și nu știu dacă voiam neapărat, însă apoi am spus de ce nu. Pentru că așa o să-mi ies eu din carapace. Și am spus, ok, da, facem asta. Am citit un pic și poeziile au rimă albă. N-au rimă, basically. Ceea ce mi-a făcut munca puțin mai ușoară, însă este foarte greu să fii traducător. Și am încercat foarte greu. Și am încercat pe cât de mult posibil să păstrez sensul. Ceea ce a fost dificil, deoarece Cristina aici de față spune adevărul, gol-goluț. Și este foarte greu să te ridici și să spui, da, am fost abuzată, da, asta sunt eu. Și am încercat să fac chestia asta în română. Și eu cred că a ieșit ok. Ideea, ce mi-a plăcut mie cel mai mult, pe lângă metafore, a fost că fiecare poezie are o poveste spusă pe înțelesul tuturor. Este simplu de citit, este simplu de înțeles, are totuși în spate un sens care te face pur și simplu să te gândești. Eu am avut norocul să fiu născută după căderea comunismului și ce mai știam, povești de la școală, în istorie, din ce mi-au spus părinții mei. Însă, am ajuns la o anumită poezie, la Deschizând plicul portocaliu, care m-a lăsat efectiv, nu mai știam ce e cu mine. Pentru că am ajuns să văd realitatea crudă, adică partea cu bunicul, cu patul construit deasupra ușii ca să nu-l găsească poliția când intra în casă sau când făcea baie și venea să-i pună întrebări așa dezbrăcată. Adică pentru mine a fost greu, pentru mine a fost ceva ireal, pentru că eu nu știam toată partea asta, nu știam atât de în detaliu și m-a marcat un pic, sincer, chiar m-a marcat un pic. Dar cred că într-adevăr avem ceva de învățat. Chiar avem ceva de învățat, mai ales de la tine. Avem foarte multe de învățat. Și traducerea a fost ok. După nopți în care am stat și am vorbit să tot vedem cu sensurile, a fost ok și chiar sunt foarte mândră de proiectul nostru. Mulțumesc! Mulțumim! Îl rugăm pe Mugur acum să ne spună câte ceva despre temele principale ale cailor verzi. Bună dimineața, eu sunt marinarul care n-a părăsit niciodată uscatul și mai fac o mărturisire. Am acceptat să fiu prezent aici înainte să fi citit cartea pentru că m-a agățat această perspectivă rară la noi a unei poezii scrise pentru scenă mai degrabă. Asta a fost recomandarea cărții, e vorba de spoken word, o artă relativ nouă la noi, chiar dacă sunt câțiva, dar care la un moment dat m-am numărat și eu care, să zicem, facem asta. Și
ca unul care s-a recomandat drept poet care nu mai crede neapărat în cărți ca mijloace de transport ale poeziei, adică dacă te-ai mulțumit doar să pui poezia într-o carte, probabil că ai îngropat-o într-o carte, de fapt. Singurul mod în care poezia circulă este de la un poet la alt poet, pentru că orice cititor a unei cărți de poezie e obligatoriu poet, chiar fără să scrie poezie. Asta și pentru că poezia e ceva care se întâmplă și în celălalt. E ca și muzica de jazz, are nevoie de minim 2 ca să existe. Și atunci, cumva, spre osebire de textele sacre sau, mă rog, nu știu, marea literatură, poezia care dă mărturie despre lucruri despre care, în genere, celelalte încercări ale umanității, acolo unde celelalte încercări ale umanității au eșuat, să vorbească despre ce aproape că nu poate fi spus, ea atunci are nevoie mai mult decât celelalte de un martor. Dacă, să spunem, alte artefacte se pot consola cu gândul că o să vină niște extraterestri și să vadă piramidele și cumva o să înțeleagă. Poezia nu funcționează ca simplu artefact, ea nu livrează informații, ea are nevoie să se miște, ea e ceva care mișcă și se mișcă odată cu noi și are mereu dimensiuni variabile. Și eu regret foarte tare că odată cu momentul în care poezia a fost confiscată de literați, știu că ultragează asta, dar odată cu intrarea în era Gutenberg, treptat au apărut aceste specializări dureroase care au scos încet poezia în afara publicului, în afara cetății și au devenit un fel de afaceri intelectuale ale unei... Până în secolul XIX în România a citi era un privilegiu, oamenii nu erau alfabetizați, încă nu sunt alfabetizați. Și chiar dacă reprezentările alea cumva banale, vechi ale poeziei, cu lira, ne par de suetele, marcau ceva care s-a pierdut pe drum. Relația cu sunetul, relația cu ea, mai ales într-o țară ca România, care are o cultură preponderent orală, faptul că nu a păstrat acea tradiție, e o mare pierdere. Ne-am grăbit să ne aliniem, să spunem, la alte tradiții, care au universități cu 500 de ani înaintea noastră, cel puțin, și o tradiție a lecturii și mai departe, și am pierdut tocmai această legătură orală prin care poezia funcționa cel mai bine. De pildă, poezia în relație cu muzica sau cu... Și deși capodoperele noastre, să spunem, alea care ne chinuim la școală, au funcționat numai oral. Oamenii țineau minte, nu, Miorița, îi scriau propriile versiuni și așa mai departe. Asta arăta cât de important, ce rol important juca poezia atunci. Și în timp ce poezia în carte, de obicei urgisită, pusă pe rafturile alea la care ajungi mai greu, să vând tiraje mai mici, pe de altă parte e binefăcător faptul că și România descoperă, de-abia începe să descopere fenomenul ăsta spoken word, care înseamnă în primul revenirea la cum spui poezia. Și mi se pare interesant că la un moment dat ea poate renunța și la ceea ce eu numesc less semantic. La un moment dat nu mai e important să te concentrezi pe înțeles, pe partea de informație și poți auzi chiar într-o limbă pe care nu o cunoști și să percepi acea emoție. Poate cel care livrează emoția e chiar mai autentic, mai puternic, pentru că știe că nu e înțeles și asta, acum, după această introducere, scuze, mai lungă, deplâng într-un fel faptul că, așa cum spune și Cristina în textul Bucuresti, dacă nu mă înșel, românii vorbesc, chiar dacă vorbesc într-o limbă necunoscută, să spunem, majorității locuitorilor acestei planete, ei vorbesc o limbă fluentă, engleza, aproape toți dintre ei. Și atunci, în această carte, pasajele care sunt traduse în limba engleză nouă ne sunt accesibile, în timp ce în versiunea originală erau pasaje care erau doar în română și sunt convins că în versiunea lor spoken word erau și mai puternice, pentru că brusc publicul de limbă engleză, când auzea aceste pasaje la care nu avea acces, călca pe acest teritoriu care de fapt foarte al poeziei, al inefabilului, al misterului și în care se livrează doar emoția fără să o poți lua în posesie. Pentru că noi, prin înțeles, să păcătuim într-un fel prin acest instinct de acaparare. Înțelegem ceva și în momentul ăla îl ucidem. În momentul în care
Și de-aia poezia cumva se sustrage acestor înțelesuri și tocmai de-aia ea e prima chemată să vorbească despre lucrurile în care în general e cel mai dificil să vorbești, tocmai pentru că o poate face într-un mod al ei. Și aici, să zicem, ne apropiem de temele cărții. Evident, unul din teritoriile poeziei este exact zona asta, cum am spus, dincolo de inefabil. Și dincolo de, cumva, identitatea asta asumată, activistă, e teritoriul etern al poeziei, al vulnerabilității, al fragilității, chiar și în lucrurile alea care ne par deja la îndemână, pentru că despre ele vorbesc activiștii. Și eu aș propune mai degrabă un pas înapoi. Nu cred în recomandarea asta de poezie activistă, pentru că activismul e o chestie, un borcanel foarte convenabil și în același timp foarte destructiv, pentru că el împarte brusc lumea în categorii antagonice, invită la atomizare. Dintr-o dată ești invitat să fii pro sau contra. Activismul în general e asociat cu megafoane, în timp ce poezia mai degrabă te obligă să-ți ciulești urechea ca să auzi. Ea vorbește cu alte instrumente, nu impune, nici măcar nu propune. Mai degrabă lansează teritoriile alea foarte fragile și delicate, mici unde de îndoială, umbre, irizări și așa mai departe. Și mi se pare că ea face foarte bine asta pentru o carte de debut, funcționează, spre surprinderea mea, în volum. Pentru că există cărți care funcționează bine în carte, dar pe scenă, să spunem, sunt dificile și invers. Și aș fi vrut să încep cu asta, cumva, în loc de această introducere, poate didactică, și care nu e în firea mea, să spun pur și simplu o întâmplare banală din această perioadă recentă. Într-o dimineață m-am apucat să citesc versiunea PDF a volumului și l-am dat, partenera mea s-a trezit și l-am dat, m-a întrebat, m-a văzut foarte, i-am spus că citesc această carte și pentru că a fost foarte, noi lucrăm în proiecte interdisciplinare, poezie cu artă și ce am zis, ok, hai să citesc din ea. Și atunci am zis, pentru că parcursesem jumătate din ea și mi-am dat seama că una din acele cărți rare în care chiar trebuie să iei de la început. De regulă, eu sunt un cititor foarte leneș și la poezie știu că am acest privilegiu, o deschizi oriunde, citești și dacă dai de ceva mișto, închizi cartea și lași să funcționeze mintea ta, dar asta e din acele cărți rare în care fiecare moment al cărții îți mai dă o piesă dintr-un puzzle și cumva o carte care are și dimensiunea asta aparent de roman. Pentru că e o călătorie într-un univers în viața unui om, poți să spui că o carte autobiografică, deși asta ar fi o impietate pentru literați, pentru că știm că vocea autorială nu e aceeași cu persoana reală și cumva asta e marele dar, să spunem, la literaturii, promisiunea asta de ficțiune. Cumva nu-și cerșesc, să spunem, tipul ăla de atenție pe care îl fac, să spunem, rețele sociale, pentru că nu e vorba despre o persoană reală, este o situație ficțională. Chiar dacă eu, de fapt, descarc acolo bagajul meu foarte intim, nu știu niciodată care e granița reală între adevăr și ficțiune. Dar asta e mecanismul prin care și funcționează spre osebire de activism. Pentru că chiar dacă tu folosești, să zicem, elemente biografice, e ceva în care se poate fi locuit și de altul. Și atunci e o poezie care nu datează, chiar dacă am dat face recurs la elemente anume din istorie, cum e aici situația comunismului, pe care culmea ea nu l-a trăit, l-a recuperat din memorii, sau mă rog, dar care inevitabil au afectat-o, au creat niște tulburări care cumva sunt în relație cu alte tulburări și în acest proces de interrogație a propriei tale existențe, ea ajunge la un moment dat să facă legătura cu ea între niște momente pe care n-a apucat să le cunoască. Și aici un moment de legătură între noi și cumva s-ar evident, deci cum am zis, comunismul dintr-o lume din care familia ei a fugit, să zicem, e una din temele foarte puternice. Comunismul care tinde să devină, apropo de activist, foarte la modă, mai ales printre cei care nu l-au apucat,
Evident, apoi ar fi dimensiunea feministă sau mai degrabă să zicem, ca să ocolim iar zona asta care ne obligă să fim pro sau contra, zona feminității, zona vulnerabilității, zona foarte fragilă, iar ea e permanentă, de fapt, în carte, dar darul ei, tocmai de-aia spun că spre de textele activiste, e că nu e explicitată niciodată, nu are acel tip de megafon care îți impune să fii martorul și cumva acestei simple expuneri de traume și de nu știu ce la, și cumva devii părtaș fără să ți se întâmplă ție pe parcursul lecturii. Și asta pățeam eu când citeam Prietenea mea, luat-o de la început, îmi plăcea că se așezau foarte generos pentru public toate aceste felii și nu eram de acord cu disclaimerul cărții, că e o carte care conține lucruri care v-ar putea afecta emoțional, să zicem. Și brusc m-am trezit că mi s-a pus un nod în gât și nu era un pic jenă pentru că m-a luat prin surprindere, nu era nici măcar, știam deja partea aia din carte și totuși când am zis cu voce tare, lucrurile alea nu mi se blocau în gât. Și atunci am avut dintr-o dată, am zis, aha, uite, audio nu e la fel de... Și când parcurge, tipul ăsta, apropo de literați, parcurgerea asta rece în care te uiți doar metafore, chestii, tehnică, nu știu, informații. Și era un pic jenă de prietena mea, pentru că nici măcar n-aveam explicație pentru dificultatea mea, făceam pauze care puteau părea teatral ca să nu... Da, și asta mi s-a părut, și atunci m-am întrebat, dar cum e asta poezie de spoken word? Pentru că e dificil totuși să o pui în scenă. Asta e o artă a scenei, ok, eu nu cred de pildă în actori care pun poezia în scenă, scuze, de-abia aștept, tocmai pentru că cred în autori care, chiar dacă recită prost, cu propria lor voce, să zicem, livrează acea informație intimă. Poezia are niște ascunzișuri la care ajungi foarte greu, să spunem, și atunci presupune o relație foarte intimă cu textul, ca să știi să o pui, să-i dai glas. Și actorii cumva, tocmai pentru că iau la îndemână un arsenal de trucuri și nu știu ce ar putea să facă foarte la rece. Adică ei să recurgă pur și simplu la cele accesorizări cumva uzuale în teatru. Aici dai cu emoții, aici dai cu lacrimi, nu știu ce Deci poezia e de fapt foarte... Când te uiți la text, cât de greu vine un adjectiv sau un epitet sau un accent de emoție, e de fapt foarte zgârcită în tipul ăsta. Livrează altfel emoția decât o face teatru. Și așa cum e greu să faci teatru fără să teatralizezi, și de-aia sunt și actori care pot să facă, să însceneze, să zicem, să pună în scenă poezia, la fel e foarte greu să faci literatură fără să literaturizezi. Amândouă sună paradoxal, dar aici e cumva maestria. Și cartea asta pentru mine e surprinzătoare și nu o spun să mă gulesc, tocmai pentru că o carte de debut în zona asta mi se pare o carte foarte surprinzător de bine închegată, care dozează foarte bine și în care eu ca autor am răspuns oarecum mecanic, cum ziceam, la invitație și acum mi-a fost foarte greu să-mi aleg, am primit invitația să citesc două texte care ar fi în relație cu textele autorei și am găsit foarte multe zone comune. Am să fac și partea asta. Eu pe spoken word, apropo de performance, recurg la relația asta cu muzica. Dacă nu o fac cu muzicieni live, o fac cu muzica făcută de mine și acum o să recurg la muzica făcută de mine. Mâinile. Observasem că toți bărbații de pe scară aveau un ușor falset în intonație când întâlneau o femeie și spuneau: sărut mâinile, sărut mâna sau măcar sărna. Doar când întâlneau femeia de serviciu, îi se adresau protocolar, corect. Spuneau: bună ziua. Și într-o zi
am avut revelația că ei spuneau de fapt: de n-ar fi ce faci cu mâinile alea, de n-am ști unde le bagi, ce dregi, poate miros și a clor. Ți-am fi sărutat mâna. De atunci, cea pe care vecinii o numeau femeia de serviciu mi-a rămas în memorie drept femeia căreia nu-i săruta nimeni mâinile. Pace. Un copil, o boală și un vis m-au salvat din neant, cu mult înainte de a mă fi născut. Asta am reținut din poveștile de pe front ale bunicului Straja. Când i s-a născut al doilea copil, i-au dat permisie să-l vadă și în timpul ăsta moartea a dat cu coasa prin tot plutonul. Când s-a bolnăvit și a ajuns în spital, moartea i-a secerat iar toți camarazii. A treia oară l-a prins pe front, dar cu puțin înainte el s-a culcat și a visat că toți cei din linia întâi vor muri în acea zi. Așa că le-a zis alor lui să rămână în tranșee și doar ei au scăpat. Tata s-a născut în război. Avea doar 1 an când ai noștri au întors armele. Maică s-a sărit într-un tren cu el în brațe, dar nemții l-au deturnat și i-au trimis în lagăr. Nu știu cum au scăpat. Când m-am născut și eu, era un fel de pace, dar dată la maxim, atât de încinsă încât îi spuneau de fapt război rece. Iar Ceaușescu urla într-una la radio și TV: un nou hotărât cursei înarmărilor, armelor nucleare, un nou hotărât fisiunii și fuziunii, bombei atomice, bombei cu hidrogen. Zbiera atât despre pace încât mi-am închipuit că avea nevoie de ajutor și am decis în secret să intru în acțiune. Momentul de maxim interes planetar părea să fie la Woodstock-ul comunist. Întâi am făcut manifeste în care anunțam venirea cenacului flacăra în oraș și în toiul nopții m-am furișat cu sormea să le împrăștiem. Dar ne-a oprit o patrulă, ne-a înconjurat, ne-a spus că veneam de la o aniversare și că în gentuță aveam doar niște jocuri și nu știu cum am scăpat. Și restul a continuat conform planului. În seara următoare, pe stadion, când concertul era mai încins și Păunescu declama niște versuri lovite de o nouă transă, m-am strecurat de lângă ai mei, am scos de sub bluză un afiș scris de mine și 2 lumânări. Le-am aprins. Am sărit pe pista de atletism și am început să fac turul stadionului cu ele deasupra capului. Scrisesem doar 4 litere mari cu carioci colorate: pace. Și Păunescu m-a observat și a dat imediat versul și a tres imediat versul și a început să proslăvească noua vedenie. Un înger coborât parcă din țara moților, un pui de moți cu un boț de lumină să aducă pace între popoare și așa mai departe. Și trupa de pe scenă cânta să fie pace în lume. Și în tot stadionul au început să se ridice aprinse, tremurătoare lumini din brichetă și toate piepturile cântau să fie pace, pace, pace pe pământ. Până mi-am terminat turul de stadion și apoi au scris despre asta și în ziarul Flacăra
Și preț de o brumă din restul copilăriei, chiar am crezut că prin cariocile mele a venit un pic de pace în lume. Nu din mine, iar Păunescu n-avea de unde să știe, dar bunicul meu, Straja, chiar coborâse din țara morților. Și un copil, o boală și un vis l-au scos cândva de 3 ori de sub coasa morții, ca să pot să mă nasc și să înșir pe hârtie litere și cuvinte, chiar și dintre acelea care nu s-au născut încă, nu ne-au fost încă făgăduite. Mulțumim foarte mult, Mogur. Și o invităm pe Zita, în continuare, să... Hai să... hai să jucăm poezia din Care vezi pe pereți cu Zita și eu. Încep eu. Și încercăm să facem pe scenă ca spoken word, deci să vedem dacă merge. Să vedem dacă ne iese. Ok. Da, bine. Și pentru Zita, da, mulțumesc frumos. Deci, să zicem în engleză, we're gonna tag team, so eu, Zita, eu, Zita, eu, Zita, ok. Și aș vrea să spun ceva foarte important. Dacă cunoaștem pe hashtag give credit, tradiția de spoken word în Statele Unite este o tradiție afroamericană, de origini în Africa de Vest, deci oral, deci storytelling, tradiție orală, și a venit în state și acum a dezvoltat într-un spoken word poetry cu o relație foarte aproape de rap music. Ok, începem cu crowd favorite în Statele Unite, Tricky Diaspora. I'm from a tricky diaspora, an assimilate quick diaspora, a red lipstick, high heels, and skinny perfume cigarettes diaspora. The only thing we are known for is not exactly in our history, Dracula diaspora. Maybe that's why we always say we're from anywhere than we actually are from. Je suis à Paris. I can't actually hear the parental accent, diaspora, yet my siblings cannot pronounce our family name correctly, diaspora. A too suspicious yet too trusting diaspora. A shh, don't talk, or they'll hear you, diaspora. A country that you've never heard of, diaspora. I silently understand 8 languages, diaspora. No pressure to get married, ever, diaspora. A sex is healthy and beautiful, diaspora. Any race is more attractive than Caucasian, diaspora. Unless you're racist towards Roma, diaspora. A politically totally confused diaspora, a Reagan realpolitik diaspora. So you're telling me that all healthcare isn't free? Diaspora? All education always on full scholarship, diaspora. What? You don't already have 2 graduate degrees? Doctor, diaspora. Knowing the world map, diaspora. A spiritual, but not religious diaspora. A never knowing your grandparents, diaspora. A family history so painful that you just never talk about it, diaspora. A rejoicing through tears when your country's dictator is executed, diaspora. A real appreciation for a pair of blue jeans, diaspora. A not so ancient history of wearing denim on denim, diaspora. Knowing the true origins of rock and roll, diaspora. Ce frumoasă țară e România? Is it? Dar
în SUA avem un viitor. You don't have to be from our diaspora to have heard that one before. Merci. Zita. Mulțumesc, Cristina. București. E despre lucruri mărunte. Florăriile de la fiecare colț pentru salut, pentru la revedere, pentru întâmpinare, pentru cu plăcere, pentru welcome, pentru că este o plăcere absolută și pentru mulțumesc și pentru te iubesc. Și despre pungile de cadou și hârtia de ambalat de la fiecare casă de marcat. E despre vaporii de benzină care persistă în mijlocul mirosului obișnuit de poluare, amestecat cu țigări, amestecat cu trabucuri, amestecat cu miros pur, dulce și delicios de transpirație. Toate acoperite de cel mai puternic parfum de la Paris. E despre mersul pe stradă noaptea, fără teama de hărțuire sau de cineva care să scoată un pistol. E despre cum să fii o femeie în toată feminitatea și cum asta e ok. E despre cum să fii bărbat care iubește și îmbrățișează și cum asta e ok. E despre cum să stai la cafea cu cel mai bun prieten și chiar să vorbiți. E despre o lume fără un plan. Pentru că toate drumurile nu duc oricum nicăieri. De aia oamenii evadează de unde ai venit tu. E despre parcurile pline de bătrâni care se uită la nepoți cum se joacă după amiaza. E despre tramvai, autobuze, mașini, motociclete, motoare, biciclete și metrou. E despre străzile pe care ai prefera mai degrabă să te plimbi. Pentru că fiecare piață te duce într-un loc în care ai vrea să fii. E despre un oraș al teatrelor, al universităților, al bibliotecilor, al celor mai scandaloase cluburi de noapte din Europa, într-o limbă care e secretă, pentru că toți românii vorbesc fluent engleza, oricum, e privat. Ca și ortodoxia creștin-orientală, unde preoții țin întreaga liturghie în spatele unei porți ornate, pictate cu auriu, acel spațiu sacru și privat pe care nu îl vor vedea niciodată enoriașii care umplu biserica. Privat. Așa cum nu vorbesc ei, noi, despre trecut. E despre zilele petrecute hoinărind. E despre nopți petrecute visând. E despre un loc unde lucrurile se întâmplă pur și simplu, dinamic, imediat și veșnic tânăr. E despre subteranul adus la lumină și este locul de joacă al oricui, nativ, expat sau din diaspora. Brava, brava! Și acum ceva despre comunismul. Și trebuie să spun, să fac clar că este un trigger warning în cartea aceasta, subiecte dificile. Deci, hai să începem. Under your mattress. Put it under your mattress. The money, the truth, the pain. That's my Romanian father's American mantra. Cristina, put this $200 under your mattress. Cristina, don't tell anyone of the rape, the breakdowns, the sexual harassment. Just stuff it under your mattress. No one looks there.
I was told early on not to look in my family's secret police file, which was absurd because I was in that Bucharest archive every day anyway. When I told my girlfriends I was obeying my father's instructions, eyebrows raised. Romanian girlfriends are loyal to family, but they also don't put up with the bullshit that American women do. Cristina, asta înseamnă că trebuie să te uiți. I know, I always said. Under communism, there were no banks, there was no wealth. Every man and woman were equal, equally destroyed, equally in fear, equally invisible. But there were ways around the system, as there always are under oppression. Black market ruled, and all the good guys had a prison term as proof of their protest. Shh, don't talk, or they'll hear you. So Romania was silent. People listening through the walls, making love to your wife, and everyone knows it's in your secret police file. I've read those truths. And the risk that they will raid is always there. Just looking for dissidents, looking for an excuse to torture. Because frankly, everyone's just bored under totalitarianism. Not allowed to go anywhere, not allowed to choose your job, choose your apartment, so you drink, you smoke, and you fuck. Reduced to animals. Ambition is a no-no. Intelligence, the ultimate threat. So the agents burst in. They've heard that you've been keeping a chicken farm illegally on the outskirts of Brăila. You know, saving money, defying the system. Bejan's protest, of course. N-avem nimic de ascuns. Ba da, securiștii bark. As they go straight to your bedroom and flip your mattress. Poliția americană mondială, înăuntru goală. O bază militară americană de pe malul Mării Negre. Un autobuz pleacă plin de bărbați și femei, toți osteniți. Merge în capitala Europei de Vest pentru o zi de muzee, adică distracție. Căști care duduie a hip-hop. După această duminică, de pe baza aeriană Mihail Cogălnicianu, MK, fiind expediați către moarte. România este poarta către Irak și Afganistan. Este moarte peste moarte. În aceea zi, înapoi acasă, în mijlocul Americii, știri despre cel mai bun prieten din liceu al soldatului împușcat pe străzile din Youngstown. The title poem, Green Horses on the Walls, it's in both Romanian and English. And Madalina's creation is the inverse of the original. Green Horses on the Walls. Cai vezi pe pereți? Asta a fost la început în mintea mea. Visurile mele n-au fost posibile. Am fost nebuna, bătută în cap. Cristina, fii serioasă. Vrei doar cai vezi pe pereți. Green Horses on the Walls. The Romanian expression for having delusions. From the start, I was told my dreams weren't possible, that I was crazy, that I needed to be serious, that theater was just a hobby, that I was merely chasing the green horses and it was time to grow up because they didn't exist. But I know my need to write exists. I know that the open page is a reservoir for my joy and pain. I know that the sweat-stained floors of an empty theater welcome me. I also know that my dimensions cannot be confined to a DCCV, a list of degrees and honors. Now, perhaps those don't truly exist. Can they capture a beating heart, prayers, kindness,
caring for our elders and children. Or the next play that's on the tip of my pen and igniting my mind with excitement. The straitjacketed list to DC Impress is what confines and lies. My truth is displayed on the open canvas of my art. My truth runs with the green horses through the fields, down Rockville Pike, and all the way to the heart of DC 14th Street. I hear them calling, Cristina A casa, calling me home. As I walk today through a canopy of trees, I cross paths with a butterfly. And I came home to write this poem. And neither were or are delusions. Că vezi pe pereți, a durat 34 de ani pentru mine să știu, adânc în inima mea, că sunt exact cum m-am creat și a vrut Dumnezeu. Și pentru asta sunt pur și simplu mulțumită. Merci. And avem timp. Cât mai avem? 10 minutes? Should we have discuție or should we have one more poem? Discuție? One more, okay. Zita, nu. Plicul E sigură, da? Yeah. Okay. Deschizând plicul portocaliu. Bunicul meu, un medic veterinar, a fost arestat în timp ce era pe patinoarul în aer liber din Brăila în 1948 și a dispărut în carcera din București. Mai târziu, bunica mea, farmacistă, a fost săltată și ea când se ducea spre gară la începutul anilor 1950. Amândoi erau vinovați doar pentru că erau țărani educați și nu membri ai Partidului Comunist. Amândoi au fost torturați și interogați. Și amândoi le-au spus copiilor că nu se întâmplase nimic, dar tata nu s-a lăsat păcălit. Când tata a părăsit România în 1969 și a decis să rămână în Statele Unite ale Americii, el și familia lui știau consecințele. A devenit inamic al statului. Hărțuirea a început puternic pe ambele părți ale Atlanticului. The Romanian Secret Police mi-a terorizat familia din Brăila și pe părinții mei în America. Și cum arată această teroare? Gândește-te că nicio conversație nu era privată, nu vorbi sau te vor auzi. A fost reținerea constantă a bunicilor mei. Gândește-te că ai urmărit peste tot, când mergeai pe stradă, când mergeai la supermarket, când te uitai pe fereastra casei tale, când stăteai acolo într-un palton, cineva stătea acolo într-un palton privindu-te. Un securist care dădea buzna peste tine când făceai baie și care te interoga în cadă când erai dezbrăcat. Îți făceai griji că toți oamenii cu care vorbeai erau turnători, pentru că probabil chiar erau. Pentru familia mea totul a durat 20 de ani până la căderea comunismului. Cele mai vii amintiri din copilăria din anii 80 nu sunt cele de când ascultam Jim sau de când mă jucam cu păpușile Barbie, ci mai degrabă de când părinții mei ne puneau în mijlocul casei din Tennessee și ne arătau linia pachetelor care erau de pregătit pentru rudele noastre din România. Iar noi le pregăteam cu atâta grijă, punând bucăți de săpun, tricouri vechi, râvniții blugi albaștri și cartușe de țigări. Tatăl meu ne arăta la cine ajungeau aceste pachete cu fotografii alb-negru și pe care le scotea dintr-un plic portocaliu. Când dormea sau când ieșea din casă, mă strecuram des în biroul lui de acasă, de la etaj, și deschideam plicul portocaliu și priveam într-o lume interzisă mie. Tocmai am aflat de la verișoara mea, modelul pe care am știut-o foarte mult timp doar din poze, că străbunicul nostru își construise un pat special deasupra ușii de la intrare, pentru că atunci când securitatea avea să intre în mijlocul nopții, să nu-l vadă și să-l aresteze. Tot ea mi-a mai spus și că bunica noastră, farmacista, lua pastile de capul ei de la farmacia la care lucra de 10 de ani, încercând să-și controleze anxietatea indusă de această teroare necruțătoare.
Mirela mi-a prezentat și conceptul de traumă moștenită și studiile făcute asupra nepoților supraviețuitorilor Holocaustului. Totul are sens acum. Străbunnicul nostru a fost în canal timp de peste un deceniu, cel mai cunoscut lagăr de muncă din România. S-a întors nebun la soția sa, care l-a așteptat în satul său și a murit la scurt timp după aceea. Mirela și-a părăsit promițătoarea carieră de model în Italia pentru a fi asistent psihiatric la Toronto. Și eu sunt o americancă de origine română care a crescut în Tennessee fără nicio grijă. Știu, cuvântul comunism înseamnă multe pentru mulți oameni, dar asta înseamnă pentru mine. Aplauze pentru Cristina, fabulos! Dacă aveți întrebări pentru Cristina. Deschide de întrebări? Da. Întrebări? Question and answer? Da. Dar puteți veni mai în față, să știți că e liber aici. So I imagine this whole process of writing this book was very cathartic for you, but I'm also wondering what it's like for your parents and how did they receive these texts? Well, I first of all just want to say I think Green Horses on the Walls was like the best advice I could have received growing up, even though I kind of, laugh about it in the poem. So, deci e ok în engleză? Okay, mulțumesc frumos. I think that my Romanian upbringing, which I've really can appreciate now looking back, was incredibly important, and I'm so grateful. When it comes to my family history and the inherited trauma that I have, but the lived trauma that my father and his generation and his grandparents had, it's really bad. And I feel very strongly that we need more of a conversation about the crimes of communist Romania. In the States, I worked at the U.S. Holocaust Memorial Museum for 4 years. So I know that it's possible, but there is a reluctance to, I think there's still a lot of fear and secrecy and also just this desire to move on, leave it in the past and just move on. So I think that was sensitive for my family, basically, talking about the past when everybody really just wants to move on. But that said, I do think there's an appreciation for this as, documentation of very difficult history that we do need to know about. And so it's not my work at the Holocaust Museum, but it's my little contribution to documenting the crimes of communism. So I would say it's sensitive for my family, but they've been very supportive. Thanks. Mulțumim. Altă întrebare? And I actually, since we had this amazing question, we do have an NGO in the house that I want to give a shout out to. Do we have flyers? Okay, awesome. This is not an official partnership, but I do always promote a charity with all of my events that I produce. And it was really important to me to honor the victims of gender-based violence with this book launch. As Mugor was referring to, there's some hard stuff when it comes to that in this book. And Centrofilia is a great organization here in Bucharest that champions the rights of the marginalized. So please, I don't know, maybe you can walk around and hand out flyers right now. That would be fabulous.
educate yourselves, and also, you know, fight for justice. Any other questions? Și în română. Română e fine. Înțeleg tot. Bună seara tuturor, în primul rând. Nu am o întrebare. Aș vrea doar să vă felicit pe toți. Cred că nu sunt singura care gândește asta. Și aveți o bunătate pe care ar trebui să o lăsați mai mult să se vadă, pentru că sunteți foarte puternici în asta. Fiecare dintre voi este sufletul de artist, este normal, dar bunătatea este o artă în sine și mă bucur că ne vedem, pur și simplu. Cristina Bejan, bine ai venit în România. Mulțumesc Mulțumim noi, da, pentru inima ta de româncă. Mulțumim pentru generozitatea ta, pentru conexiunea făcută America, România, România, America, pentru tot, pur și simplu. Mulțumesc frumos. Mulțumim. Hi. So, can you hear me? Is Yeah. it working? Oh, okay. Well, thank you so much for the wonderful reading. And I was thinking a lot about intergenerational trauma, right? Like your great-grandfather was in the canal for 10 years, the grandfather arrested, and so on and so forth. And how the Romanian state has been so apt at erasing these histories, so much so that it's disconnecting us, the new generations, from our own past and also property rights and so on and so forth. Mm-hmm. And bear with me, I'm going to connect this to Atenție, cadete încuiala in Bucharest. You see these signs all over the place, and we take it for granted. I'm like, oh, some derelict, you know, buildings. But actually, if you go in the old Jewish town, whenever I see those signs, I'm like, this is just a now expression of the violence that the state has done against its minorities, right? Mm. From, you know, the Nazi times, communist times, and so on and so forth. And I'm going to bring it back now to my question, sorry if it was too long, which is, how was your experience in the archives? I know that's quite traumatic. Myself, I'm doing some research in the archives, and I was in the Jewish archives. And the archivist there told me how the Romanian state has been postponing giving back the buildings to the survivors of the Jewish folks who were sent to Holocaust, so much so that even the last generations are capable of, you know, getting that properties back. They're just dying off, right? Yeah. They're dying off as the Romanian state is staving this, and as the Atenție cadete încuiala signs are everywhere on buildings that are not, you know, in use. Yeah, we're waiting for the violence to be completely erased. So how did you deal with the extreme violence of all these histories that are coming in, you know, in a beautiful, aesthetic, and also, you know, deeply touching way in your book? How was that process for you, coming to Romania and being in these spaces? Okay, thank you, that was it. Merci frumos. First, I want to give a shout out to Professor Cristina A, because she's the expert, distinguished professor of Jewish studies at the University of Bucharest. So I'm sure she knows much more than I do about this exact subject. But in terms of archives, I would say I experienced a lot more trauma in the Holocaust Museum working on North and West Africa in the archives than the archives here. I had a degree of detachment. I was in the Cărturești archive working on Young Generation Criterion Association members, so it was, you know, historically removed but personally removed. I did choose not to look at my family file. I think that, I mean, not to say that my family's not going to look at the file. I know that there's a connection and like an curiosity. But I also feel like I've talked to enough people who've really gone through their family files that it's like I feel like I don't need to. Like it's enough already. What I know hurts enough. So I guess to conclude, yes, archival research has been incredibly traumatic for me, but not here in Bucharest. Other questions? Irina, da.
does it work? Yeah. So my question would be, from my perspective as a historian and knowing you for so many years, but as a historian and communicating with you in this respect and reading your academic articles and books and so on. And I'm all the time when I come to this kind of events with you, I realize that there is another Cristina that I don't actually know. It's another, so you're kind of using sometimes the same topics like you use in your academic books, but actually you are dealing with them completely different. And there are two very different personas, kind of the historian Cristina and then the poet Cristina, and they are dealing with the same topic in a very different way. You cannot do, you cannot write your history books and your poetry books, you know. So how do you combine those Cristinas and how you separate them when you start to write an academic article? How you get rid of that poetic Cristina and the other way around? You know, it's that's what I'm surprised about. Well, mulțumesc frumos. I'm never getting rid of any of my dimensions. They cannot be confined by a DCCV. Nothing goes away. If anything, I'm just, as my partner can attest, I just have zero attention span, so I'm always working on the next thing, whatever it is. I'm also a nerd, so if it's going to be an academic project, then I just throw myself into it. If it's going to be, and the creative, I also want to say, my creative life, and this requires a longer explanation. I won't give the whole explanation, but I'm not your conventional poet in the United States. We have a machine that makes poets called MFA, Masters of Fine Arts programs. I'm not going to go into, a mountain of debt for the rest of my life to get that degree. But that's how you become a poet. So I would consider myself much more a creative. And when I feel like creating, I'll write a poem, go to an open mic. Obviously, we go to plays. It's just part of the fabric of my life. But it's not like I switch gears. I'm just always like in the flow. So, other questions? Okay. Bună ziua și bine ați venit în România. Am câteva întrebări, nu sunt multe. Terminăm câteva minute. În primul rând vreau să vă felicit pe toți și pentru lectură. Emoționant, de altfel, pentru text, pe scriitoare, pe dumneavoastră, și pe traducătoare, că și acolo e o muncă de sisif, presupun. Cai verzi pe pereți. Această metaforă pentru un român are un sens destul de profund. Întrebarea mea către dumneavoastră este: de ce ați ales să asociați cai verzi pe pereți cu o temă din trecut care ține de comunism? Deci expres deci răspunsul simplu este tatăl meu român. El m-a zis că vezi pe pereți toată viața mea. Și a fost in mintea mea. So that expression has always been in my head, and I've had to return to Arena's question in terms of like my dimensions. I've had to really fight for my right to be an artist because I've always had this kai vezi pe pereți. It's, you got to be careful, you have to be safe, you have to have a profession that's serious and going to take care of you. Again, good advice. So that was always that. And, but I didn't know what it meant. So imagine an expression being said to you, for decades, and then you don't learn what it means until hanging out with these guys here in Bucharest in your 20s. Like, seriously. And then I learned what it meant. And so that was this big aha. And so this book, it's an investigation of my identity, finding myself really also in the Romanian language, because that's what I was able to set myself free. You'll see at the end of the book with the hard stuff. But that involves really exploring my roots and my family and trying to figure out that as well.
So I think that the green horses, they're not just my artistic dreams, but the impossible dreams of actually these guys. Of Cât these bunicii și unchiul meu. Mulțumesc. Cât timp ați stat în România, dumneavoastră? Total, well, deci am fost câteva ore aici, înainte am învățat sinceră română și atunci 2 ani. Și acum, wow, acum 15 ani am locuit în română. Explic că am uitat atât de mult română. Da, adică până la 15 ani ați stat în România. Nu. Am stat aici 2006 până 8. Doar 2 ani. Da. Am înțeles. Acum Nu chiar mult. Clar. Nu înțelegeam, pentru noi români, cai verzi pe pereți spune foarte multe. Doar că tata v-a spus, Cristina, vezi cai verzi pe pereți sau visezi la cai verzi pe pereți. Da, e adevărat, și nouă părinții ne spuneau, nu știu dacă și în ziua de azi mai spun părinții, adolescenților, băiete sau măi fetițo, bagă-ți mințile în cap, ce visezi, cai verzi pe pereți? Da, e adevărat. Dar pentru dumneavoastră sunt convinsă că în America nu aveți fraze de genul ăsta atât de profunde ca la noi. Yeah, cred că nu avem. Maybe I'll bring it in English, green horses in the walls, into the English language, and we'll start saying it. La atâtea filme câte am văzut în limba engleză, n-am văzut niciodată, măi duduie, wake up, are you dreaming to the horse away? Nu. Da, mulțumim foarte mult. Mulțumesc frumos. Vă așteptăm la al 2-lea volum. Sau poate la un workshop pe zona aceasta, pe dimensiune. Că sunteți foarte talentată. Mulțumesc frumos. Predați la Academia de Teatru în... Universitatea în Denver, Colorado. Istoria și teatru predau. V-ați virusat de acolo. Mulțumim mult, foarte mult. Ce înseamnă vină? Mulțumim. Mulțumesc frumos. Și deci, Camelia, ceva? Yeah, it's been a pleasure to listen not only to the book launch and the discussions, but to the happening earlier. And I want to ask you, because there's so much history in your poems, is there poetry in your history book that you're going, by the way, this is breaking news, you're going to launch on the 31st in Bucharest, in the other Cărturești carousel, your book translation, your PhD, which is dedicated to the Inter-Romanian history. So this is all I'm going to say. Is there poetry in that book as well? The poetry is that those guys, especially Petru Cormănescu, inspire me every day to be the creative that I am. And that book, The Litera Intellectuali și Fascismul, is dedicated to Petru Cormănescu. So I hope that I see you. Sper că ne vedem vineri. Deci 31 martie la Cărturești Carousel. Să vorbim despre istorie interbelică, da? Bine. Deci, mulțumesc frumos, mulțumim frumos! Thank you so much, and may I add that we all have appreciated your green jacket.